Salutare mașiniști! Astăzi la garaj nu suntem în garaj, ce să vezi? Pentru acest video nu aveți nevoie nici să aveți mașină, nici să aveți garaj, trebuie doar să fiți în căutarea unei mașini second hand. În acest video o să vă arăt două alternative la metoda clasică de a căuta mașini, adică te apuci, salut, am văzut și eu mașina ta pe internet, când pot să vin să o văd și te duci direct și o vezi și o verifici și vezi de acolo ce se întâmplă. Ei bine, chestiunea asta poate să te coste și timp și bani, destul de mulți, mai ales dacă vorbim despre o mașină care se află în celălalt capăt al țării, pentru că eu, când eram și eu mai tânăr și neliniștit, am mers cu mai mulți prieteni prin țară în momentul în care și-au luat câte o mașină și am ajuns din București până la Sibiu, până la Timișoara și așa mai departe. Și ca să poți să vii cu o mașină de acolo și eventual să ai și costuri destul de mici, pentru că erau primele mașini, aveam 18 ani pe vremea aia, evident mergeam cu trenul și să stai să te pui 12 ore pe tren, 10 ore, 8 ore cât durează călătoriile, este destul de mult timp petrecut într-un tren ca să vezi o mașină care să fie măsluită la kilometri sau să fie avut vreun accident. Așa că astăzi vă arăt două site-uri foarte mișto care vă pot scuti de un drum inutil să vedeți o mașină cu probleme. Evident, asta ține și de vânzător, dacă vânzătorul vrea să vă dea seria de șasiu. Dacă nu vrea să vă dea seria de șasiu, trebuie să vă puneți și niște întrebări în primul rând, de ce oare nu dă seria de șasiu, pentru că există o grămadă de mașini, inclusiv am văzut recent pe un grup de Facebook, era un Audi RS4, cred că, nu mai știu exact, care era super modificat, părea mașina pasionatului ideal și când au băgat vinul niște oameni pe Google, au găsit o lovită în Statele Unite cu câțiva ani în urmă. Deci dacă nu vrea să-ți dea vinul, adică seria de șasiu, proprietarul, trebuie să spui niște întrebări, iar dacă ți-l dă, hai să vedem ce putem face cu el. Bun, să începem cu începutul. Aveți nevoie de un laptop și de două site-uri. Primul site este Car Vertical. Car Vertical este un site care îți permite, odată ce ai seria de șasiu a mașinii, să o verifici. Evident, dacă n-ai seria de șasiu, poți să dai skip la tot video pentru că n-ai ce face. Așa. Cam așa arată site-ul și el oferă cam cele mai complete informații, să spun așa, despre o mașină. Eu acum am făcut verificările deja la mașinile care sunt ale mele și care sunt ale familiei mele, pentru că bineînțeles nu pot să garantez pentru alte mașini să iau o mașină de pe net, spre exemplu, și să zic da, probabil o fi real că asta a fost lovită sau nu. La mașinile, bineînțeles, de la mine din familie am cum să vă spun da, au fost lovite, nu, n-au fost lovite, da, ăștia sunt kilometri, nu, ăștia nu sunt kilometri. Dar la alte mașini, evident, nu am cum să știu. Am făcut deja verificările și am ascuns aici în pagini seria de șasiu, pentru că, evident, nu este importantă seria de șasiu. Ideea este următoarea. Pe Car Vertical introduceți aici seria de șasiu. Eu nu o să o introduc, că nu vreau să public seriile de șasiu de la mașinile mele și cele din familia mea. Și apoi se apasă pe verific. Aici, spre exemplu, este pagina care urmează pentru Seatul meu Leon 1M. Este, cum să zic așa, un raport preliminar în care îți spune, domne, am găsit date sau n-am găsit date, și îți spune, spre exemplu, dacă am găsit date despre echipare, dacă au găsit date despre întreținere, dacă au găsit date de istoric, spre exemplu, date despre kilometri nu s-au găsit nici în raportul principal, nici în raportul complet și atunci nu avea cum să scrie aici. Așa. Și hai să vedem, eu repet, am făcut rapoartele înainte ca să pot să scot de aici fără să se vadă. Aici trebuia să scrie seria de șasiu, dar am scos-o. Cine știe un pic de internet știe cum se scoate cu Inspect Element ceva dintr-o pagină. Așa, aici avem raportul pentru Seatul meu. Se vede 1.9 TDI, 81 de kW din 2001. Se vede istoric aici de accidente, nu a avut accidente mașina, cel puțin cât a fost în posesia mea. Acum nu știu înainte ce o fi fost sau ce nu o fi fost. Aici se verifică dacă vehiculul este furat, din ceea ce știu eu nu este furat. E cineva plecat acum cu mașina, dar nu este furată. Kilometri parcurși, aici spune kilometrajul mediu al acestui tip de vehicule.
dar nu există niciun fel de date. Datele aici sunt luate de kilometri, sunt luate din reprezentanță și cum cel puțin de când este mașina la mine în familie n-a fost niciodată în reprezentanță și nici înainte nu știu când o fi fost, evident nu au cum să apară date despre kilometri aici pentru că nu a fost în reprezentanță mașina și atunci n-ar avea cum să existe date despre kilometri. Aici avem detalii despre dotări. Spre exemplu, eu am pățit când am luat prima mașină, un Logan pe care o să-l verificăm un pic mai încolo. Am pățit să sun la Pitești, era un om, bineînțeles fiind Dacia la Pitești, era un om care vindea vreo 5 Loganuri avea și i-am zis, domne, mă interesează să aibă aer condiționat, ABS și nu mai știu, computer de bord mi se pare. Și el fiind samsar, lucru de care nu știam eu să mă ferez la vremea aia că aveam 18 ani și eram și eu un tânăr naiv, el spunea, morților, de unde să știu eu ce au? Nu știu dacă au ABS, dacă au alea, vii și tu și vezi. Și m-am dus la Pitești, m-am uitat la toate cele 5, una avea ABS, alta n-avea aer și așa mai departe. Era o încurcătură completă și atunci asta, spre exemplu, vă poate ajuta să vedeți partea asta de echipări de fabrică, să vedeți după seria de șasiu, domne, are mașina sau are vreo șansă mașina să aibă ceea ce spune proprietarul, spre exemplu cum e aici, ESP-ul. ESP nu prea am auzit pe nimeni să pună dacă mașina nu a avut din fabrică pentru că este destul de complicat și atunci ori dacă zice că are de fabrică are, ori dacă zice că are și aici scrie că n-are, foarte probabil să nu aibă. Spune că are frâne pe disc, spune dotările mașinii după seria de șasiu. Evident, la mașinile mai noi vă scrie dacă au navigație, dacă au toate nebuniile, scaune încălzite și așa mai departe. În fine, astea sunt toate dotările. Date despre kilometri nu a găsit la aceasta pentru că nu știu. Așa, să trecem la următoarea mașină, la Golful meu. La Golful meu se vede an fabricație 2000, un 9 TDI 85 de kW pentru că este un AGM de 116 cai. Așa, aici foarte interesant, este chiar o daună care este cât se poate de reală, cât și costurile. Am avut un accident cu mașina în 2016, exact cum scrie și aici. Avem aici o poză cu întâmplarea nefericită. Eram la câțiva kilometri de casă, eram cu motorul rece și mergeam destul de încetișor, cu muzica la blană, era vară, era iunie, eram și eu fericit. Și am oprit la o trecere de pietoni unde trebuia să traverseze cineva și din spatele meu o dubă, n-a văzut că eu am pus frână, deși nu mergeam tare sau ceva de genul, nu știu unde să uita, dar a venit și mi-a făcut bara spate varză. Haionul nu se prea vede, dar din poza asta, dar era îndoit și a trebuit să revopsesc haionul pentru că se ciupise toată vopseaua pe marginea de jos, a fost destul de urât. Interesant este că pe Car Vertical spune că costurile sunt estimate între 1500 și 3000 de lei, iar eu am luat 2800 dacă mi-aduc bine aminte, pentru refacerea spatelui, pentru că erau și stopurile ciobite undeva pe aici pe interior, unde s-a dus haionul înăuntru practic, unde a fost împins de marginea asta de bară și luminile pe spate și am primit destul de ok ca și valoarea accidentului. Așa, deci a găsit singurul accident pe care putea să-l găsească. Spune că a fost fabricat în Germania, că am avut un accident aici la istoric, că n-a fost furată, evident n-a fost furată. Aici ne spune iarăși de echipări și ia să vedem. Mai departe, istoric de service, la fel știu și fostul proprietar nu prea a fost în service cu mașina, avea un mecanic personal, așa că nu prea avem ce să vedem despre istoric. Aici este mașina mamei mele, un Ford Fusion, care a fost cumpărat de nou în 2006 și aici avem cam tot istoricul de prin ce a trecut săraca mașină, pentru că în primii ani de condus, evident, conduceam eu destul de mult și s-au întâmplat niște mici daune, de ce să mint, însă cea mai mare a fost în 2015, când a fost o neacordare de prioritate, conducea mama mea și cineva nu i-a acordat prioritate și a fost destul de urât. Chiar aici în dreapta față
A intrat cineva în roată și a fost de înlocuit amortizor, far, bară, aripă și în ușa a fost de revopsit și a fost într-adevăr o daună care nu știu, a fost pe la 6-7 mii de lei mi se pare că a fost valoarea pe asigurare. Numai farul pe original era 7 milioane, deci vă dați seama că a fost destul de harnică dauna, dar mie mi se pare destul de ok aici raportat pe Car Vertical accidentul. 7.000, mi se pare 7.000 de lei, în jur de 7.000 de lei a fost oricum sub 10.000 de lei. Și aici au mai fost daune mici, mi se pare că aici am avut eu o culpă comună. După altcineva de la mine din familie, mi se pare că a lovit pe cineva din spate. În fine, restul au fost chestiuni minore și sunt raportate cam la valoarea lor, pentru că în momentul în care ai o aripă de vopsit și bara, mai mult de 500-1000 de lei nu te duce, deci accidentele sunt chiar ok raportate aici. Așa, se vede, a fost matriculat în 2006 și accidentele. Furată n-a fost niciodată, din nou, kilometri parcurși. Aici arată kilometri de ce mașina a beneficiat de revizii în reprezentanță până acum 4 ani, mi se pare că da, scrie și aici 2015. Când a avut ultima revizie în reprezentanță, la 72.000 de kilometri, mașina are acum 94.000, vreo 4 ani mai târziu, se merge destul de puțin cu ea. Și aici în reprezentanță a avut ultima revizie, 72.800 avea atunci. De atunci am mai făcut revizii, dar evident nu în reprezentanță. Și ultima mașinuță, o Dacia Logan, aia pe care v-am zis că am fost să o văd la Pitești câteva mașini când să o cumpăr. Aici a avut daune minore odată, înțeleg, în 2008 când nu avea mașina, când era la primul proprietar, cred că, și văd că a fost trăznită destul de bine. De fapt, stai că am găsit armătura îndoită eu când am avut și eu un accident, deci da, ăsta a fost accidentul unde a fost îndoită armătura. Așa, iar aici în 2014 am făcut eu o boacănă și asta apare 500.000 de lei, mi se pare că a fost de schimbat bara și un far, atunci oricum n-a fost cine știe ce. Așa, furată nu a fost nici asta, evident. Istoric de kilometri nu avem pentru că fiind o Dacia nimeni nu și-a bătut capul cu reprezentanța. Însă, după părerea mea, cam tot ceea ce era de găsit despre accidentele acestor mașini am găsit, adică pot să recomand acest site pentru istoric de accidente și în cazul mașinilor întreținute la reprezentanță, lucru pe care și voi ar trebui să-l urmăriți, să aveți mașini care au beneficiat de întreținere în reprezentanță, nu de câte un mecanic care pune distribuția greșit, să o lovesc un pic sub apele și după aia îi pun un ulei un pic mai gros și vinde mașina. Ar fi ideal să căutați și voi mașini întreținute în reprezentanță și dacă mașina este întreținută în reprezentanță, atunci veți găsi istoric la absolut orice. Eu sunt destul de mulțumit de Car Vertical, adică mi se pare că m-ar fi scutit de niște kilometri acum câțiva ani și mai ales dacă vedeam că Loganul este trăznit în 2008, poate că nu îl cumpăram. Dar asta este, nu exista pe vremea mea, cum zic bătrânii, site-ul ăsta ca să mă fi uitat dacă a avut mașina accident și când a avut accident. Iar al doilea site este chiar cel al Registrului Auto Român, oameni pe care noi îi iubim de nu mai putem. Dar din fericire au făcut și ei ceva util și anume Istoric Vehicul. Este aici în partea de sus a site-ului. Istoric Vehicul cum funcționează? Dați click pe el. Aici trebuie să băgați adresa de e-mail de 2 ori și seria de șasiu, după care primiți pe e-mail, uitați că deja am făcut verificările ca să nu mai dureze mult în video să verificăm mașinile, primiți pe mail un cod și băgați codul și aveți acces la rapoarte. Și acum avem pentru Golful meu, se vede Volkswagen Golf anul 2000, așa.
istoricul de kilometri. Istoricul de kilometri eu l-am verificat și când am luat Golful, deci nu este absolut nimic ce m-ar putea surprinde aici. Vedem că în 2010 a intrat în țară, a venit din Italia, lucrurile astea le știam deja. Avea 182.000, după 2 ani mai târziu 210.000, după 214.000, după 216.000 și deci asta este tot istoricul. Eu oricum când am luat mașina avea 214.000 și bineînțeles că nu mă surprinde faptul că istoricul este real și îl verificasem oricum, adică aici nu aveam ce să descoper. La Seat este interesant de văzut istoricul. Eu am verificat Seatul în reprezentanță când l-am luat pentru că eram un pic mai copt la minte la vremea aceea. Și vedem aici pe site-ul de la RAR că a fost intrat în țară din Germania în 2004. S-a făcut vama, omologare, certificare, bla bla bla. Așa, și avem istoricul încă din 2006, avem istoricul de kilometri. 99.000. Oh, cât de tare! S-au dat un pic înapoi kilometri, prin 2008 cineva a mânărit kilometri. Bine, nu cu mult. După cum se vede, în 2006 avea 100.000 aproape, în 2008 avea 150.000, iar când a ajuns la RAR în 2009 avea 134.000. După aia kilometrii au crescut în mod firesc, după cum se vede, până când am luat mașina în 2016 și este foarte, foarte interesant faptul că kilometrii se verifică, în fine, aici există vreo 20.000 de kilometri care lipsesc, aproape 20.000, dar este destul de ok, zic eu. Și ultimul, dar nu cel din urmă, Loganul, după cum se vede, este Dacia Logan, exact aceleași caracteristici, Euro 4, alb. Așa, și avem aici ceva foarte interesant, am descoperit, a fost luat în 2007, în 2009 avea 80.000 la ITP, în 2010 când s-a făcut RAR-ul nu au mai scris kilometri. Interesant este că în 2011 când s-a făcut ITP-ul avea 72.000, deci săracul om care a luat-o în 2010 a luat-o cu niște kilometri dați înapoi. Eu nu bănuiesc că sunt vreo 60.000 de kilometri. Când am făcut pompa de injecție acum 3 ani, mi se pare că, mi-a spus cel cu diagnoza care a făcut și pompa de injecție, care a reparat pompa de injecție și a calibrat acolo ce trebuie calibrat din diagnoză, mi-a spus am găsit vreo 60.000 de kilometri în plus. Eu mă aștept ca cei 60.000 de kilometri să fie cei care lipsesc între 2010 și 2011. Mă aștept ca aici să fie avut 140.000 și să fi dat înapoi. Pentru că după aia se vede că kilometrii cresc destul de firesc până eu am luat-o în 2014 la 80.000 de kilometri, mi se pare că. N-au mai trecut la RAR aici câți erau kilometri, dar erau 80.000 în cap. Mașina acum are 181.000, avea anul trecut, acum bate spre 200.000. Deci kilometrii care am găsit dați înapoi sunt din 2010. Primul proprietar din ce văd a și troznit-o și a și umblat-o la kilometri să fie treaba. Așa. Cam astea sunt verificările pe care le puteți face și uitați, puteți să găsiți istoricul mașinilor fără să vă deplasați. Adică eu sunt la mine în birou, acasă, e cald, e bine, e frumos, nu trebuie să bateți țara ca să vă duceți cu mașina nu știu unde, în reprezentanță, să dați telefoane, să aoleo, cum văd, cum fac, aoleo, dacă-s kilometri umblați, dacă este mașina umblată. Aici aveți două modalități de a vă asigura că mașina pe care o luați este bună. Car Vertical este pentru accidente și pentru să vedeți istoricul de reprezentanță, pentru că de acolo se iau datele din istoricul de reprezentanță și vă puteți da seama, uite domne, a avut istoric, n-a avut istoric, a trecut vreodată, a văzut reprezentanța vreodată, pentru că există și vânzători care spun, da domne, revizii în reprezentanță, nu așa alea, dar nu mai am actele, dar nu mai așa, dar mamă ce am avut grijă de mașina asta. Dacă nu găsiți însă un istoric de reprezentanță, este însă cam greu de crezut că a fost bine întreținută mașina.
oricum ar fi, eu consider că dacă site-urile astea două erau acum 7-8 ani când căutam eu prima mașină, Loganul ăla, dacă erau aceste site-uri atunci, aș fi salvat niște drumuri prin țară cu prietenii mei și un drum la Pitești când m-am dus după Samsarul ăla care nu știa nici ce au mașinile pe ele. Cam ăsta a fost episodul de astăzi, sper că v-am ajutat să aflați mai multe informații despre viitoarea voastră mașină. Nu uitați că dacă vă place ceea ce fac, puteți să mă susțineți cumpărând un tricou sau un sticker de pe linkul din descriere. Până data viitoare, drumuri bune!